Hello. Happy New Year. Happy New Year. Servus, dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim pentru cei cu ceva vechime pe acest canal și bine ați venit celor noi, pentru că sunteți câțiva și vă mulțumesc! Astăzi ne deplasăm în Vietnam. Am să vă povestesc peripețiile noastre legate de excursia noastră în Vietnam și ceva detalii despre viză. Ca să vizitezi Vietnamul, ai nevoie de viză. Nu poți să obții viza ca în alte țări. De exemplu, zbor acolo și când ajung pe aeroport, visa on arrival, am primit viza și intru în țară și vizitez. Nu. La vietnamezi trebuie să aplici în avans o scrisoare de intenție. Plătești o sumă de vreo $25 de persoană, trimiți formularul completat online, după care aștepți. Undeva în jur de 48 de ore primești acea scrisoare de intenție. În e-mail foarte frumos scrie, verificați datele, să corespundă, să nu aveți neplăceri la intrarea în țară. Ok, am primit, am verificat, din punctul nostru de vedere, a fost în regulă. Verificările documentelor pentru Vietnam se fac pe aeroportul de pe care decolezi înspre ei. În cazul nostru a fost Chiang Mai. Noi, fiind în Chiang Mai și având fereastra între avioane, ne-am dus să vizităm orașul, ce am prezentat în episodul trecut. La un moment dat ne-a luat oboseala, zbor de noapte, toate chestiile alea, ne-am dus în aeroport, mai repede un pic. Dumnezeu ne-a dus pașii unde trebuia. Ajungem în aeroport, mergem la ghișeu. Un tip tânăr, simpatic, bună ziua, bine ați venit, formularul. Noi liniștiți, dăm formularul, pașapoartele, verifică tipul, tot trimite, tot insistă pe acolo, spune, îmi pare rău, nu este în regulă. Pe scrisoarea de intenție, seria pașaportului începea 551 și nu știu cât, și pe pașaport începea 0551 nu știu cât. Nu există acea serie între hârtie și pașaport, îmi pare rău, trebuie să rezolvați problema. Păi nu vă supărați, noi într-o oră plecăm înspre Vietnam și noi cum să rezolvăm? Era duminică, ora 13, ce ficiorul de acolo, cum știți dumneavoastră, așa faceți, dar fără hârtia asta completată ca lumea, nu intrați în Vietnam. Ne-am dus, ne-am pus într-un colț, ne-am împrășat toate hârtiile, am luat telefonul, am sunat în Vietnam, nu răspuns din prima, am trimis un e-mail, am avut noroc că am avut și un pic de internet acolo, le-am scris la ea pe e-mail, uitați care e situația, le-am încercuit 0 o lipsă. După care am sunat din nou, că le-am trimis mail-ul, ne-a răspuns tipa de la birou respectiv, a zis, stați liniștiți că o rezolvăm cumva. Cam într-un sfert de oră am primit hârtia cu acel 0 în față. Pe hârtia respectivă erau mai multe nume, și americani, și români, și din Cambodgia. Am verificat pe urmă, românii ceilalți aveau 0 în față, noi nu. Au fost neatenția noastră, pentru care am plătit cu un consum de stres suplimentar. Ne prezentăm la ghișeu, îi arătăm la hârtie, spune e ok acum, dar la intrare în Vietnam aveți nevoie de ea printată. Am sunat înapoi la cei de la agenția de vize de acolo din care ne-a dat nouă hârtia, o zis tipa de acolo, stai liniștit că cineva vă va aștepta pe aeroport. Eu am fost un bine dumerit, cum să mă aștepte pe aeroport, că noi trebuie să trecem întâi de vamă ca să intrăm în Vietnam. Dar așa a fost. Când am coborât din avion, o pancardă, Mihai Popa, ne-a preluat tipul pe amândoi și ne-am dus la ghișeu de obținut viza, pe baza hârtiei și documentelor. Ne-am așezat pe scaun și am așteptat. Tipul a fost foarte politicos cu noi. La un moment dat a venit și a cerut banii pentru viză. Trebuie să știți că sunt 3 țări din lumea asta care nu plătesc viză la intrare în Vietnam. Rusia, Cuba și România. 3 țări glorioase, super democratice. Am trecut cu bine, ne-am primit pașapoartele cu viză, totul a fost ok. Și ne-am bucurat nevoie mare că am reușit să ajungem în Vietnam. Deja concediul nostru era super ok și eram în plan. Mergem spre stația de autobuz, să luăm autobuzul spre hotel. Era un autobuz public. O domnișorică acolo zice, ne pare rău, dar astăzi autobuzul nu circulă că este duminică și o sărbătoare mare națională. Și s-a scos autobuzul.
Dar stați liniștiți că uite am aici un prieten, vă urcă ăsta în mașină și vă duce. L-am întrebat pe tip, cât e prețul? Undeva $6-7. Era cam în ce știam eu despre prețurile lor, este în regulă. Ne urcăm în mașină, punem bagajele, tot ce trebuie, când să ieșim, bariera aia de la aeroport. Zice tipul, dăm $2-3 să-i dau la asta la ghișo, că n-am niciun ban mărunt. Mi s-a părut un pic cam dubioasă chestia asta, zic, n-am niciun ban mărunt. Zice, atunci plătește-mi transferul vostru și din banii îi dau eu lui ăsta. Eu scot portofelul, deschid acolo și ăsta își bagă mâna în banii mei și să se uite el acolo. Eu stupefiat, nici n-am realizat ce se întâmplă. Hai, domne, dăm banii înapoi. Iau banii înapoi, îi pun așa, știm ce se întâmplă. Zice tipul, dacă ești așa, eu nu te mai duc. Și ne dă jos. Ne-am dat jos, între timp apare alt tinerel, zice, hai că vă duc eu dacă vreți, cu o sumă un pic mai mică decât ce-o vrut el. Ne urcăm în mașină și plecăm. Cumva m-am liniștit în mașina celuilalt. Dar, când număr banii, la un moment dat am văzut că îmi lipsește echivalentul la $50. Deci respectivul mi-a jumulit de $50. Din fericire pentru noi, au fost singurele mari neplăceri care le-am avut acolo. În rest, toată excursia noastră în Vietnam a fost foarte faină și fără neplăceri și fără alte chestii. Păi în Ho Chi Minh noi am stat 3 nopți când ne-am dus și încă o noapte la întoarcere, pentru că de acolo am decolat spre Thailanda. Ho Chi Minh nu este o nebunie de oraș, are undeva 7 milioane de locuitori și este o forfotă continuă. Viață de noapte ca în Ho Chi Minh eu n-am prea văzut. Deci vreau să vă spun că este o adevărată nebunie. Au un bulevard acolo, o stradă Bui Vien, discoteci la maxim și una lângă alta, muzică live, unul lângă altul, toți cântă în stradă, pe lateral, toate nebunile. Ajung să-și pună mese. La un moment dat vine poliția care merge pe stradă. Ăștia, pac, vezi mă că își ridică mesele, scaunele, se dispar toate. După ce trece poliția, înapoi la loc. Nebunia e la loc. Ce poți să faci în Ho Chi Minh? Păi, într-o zi am luat-o la pas, am văzut și noi Notre-Dame-ul de Ho Chi Minh, am văzut clădirea poștei, plină de buticuri și de suveniruri. Ne-am dus pe faleză, pe pier, cu gândul că poate facem o mică plimbare. Nu ne-a ieșit. Am urcat în Saigon Sky Deck, acolo se vede foarte frumos asfințitul, recomandat ora de asfințit. Am băut un cocktail.
Ce a fost frumos în Ho Chi Minh pentru noi cumva, dar și mare agitație, era sărbătoarea lor națională, cumva Anul Nou și Crăciunul toate într-un pachet. O excursie care se recomandă să o faci din Ho Chi Minh este la Delta Mekongului. Noi am umblat seara pe acolo, tot agenții din de turism și am tot întrebat, am luat vreo 3 sau 4 la rând, am întrebat cam care e prețul. Până la urmă am găsit o excursie faină, cam tot ce ne ofereau ceilalți, cu $18 de persoană. Și am fost în Delta Mekongului cu un microbus de 10 persoane și numai noi am fost cu o bărcuță la restaurant, tot a fost ok. Erau și grupuri din alea mari, ca la nuntă pe acolo, 30-40 de persoane, pe cam țigănie. Dar așa, un număr redus de persoane a fost super fain. You can take a look for local people, they use it all the treatment. Now, I need your help. Help me open this one. Open it, me. Yeah. M-A-M. Some a little bit border here. Together, Julia, peanut, pandan, coffee, chocolate, small big. Okay. Very hot, moving. Morning, Europe, coming here. Recomandări pentru Ho Chi Minh mai este partea de mâncare, bucătăria vietnameză. Am citit că este una din cele mai sănătoase bucătării din lume. Toate se prepară în ziua respectivă cu ingrediente culese în acea zi. Mâncarea este extrem de sănătoasă, fără prăjeli, fără grăsimi, fără alte chestii, multe tratate la foc sau aburite sau fierte sau așa mai departe. Dar felul în care gătesc și locurile cum o fac ei este ceva deosebit. Deci poți să mănânci de la restaurante de lux până la, să spunem așa, localuri pe bicicletă sau pe trotinete sau pe motoare. Deci stai la masă, bei ceva și ți se face foame. Faci semn, vine la cu bicicleta, îți gătești un animal, ți-o dat caserola. Sau mai mergi nu știu unde, vezi o chestie frumoasă pe acolo care îți face cu ochiul, o apetisantă. Sau mergi pe stradă, îl vezi pe unul cu motorul, îți face cu ochiul mâncarea lui, se oprește, imediat scoate cărbunii, tu pus caserola, ți-o dă la pachet. Deci nu există să-ți fie foame să n-ai unde mânca. Personal eu n-am mâncat de pe bicicletă și nici n-am coborât așa de jos. Deci localurile cele mai de jos pentru mine au fost cele care aveau apă curentă. Deci aveau o țâră de încăpere la stradă, cu o chiuvete, cu tot. Acolo spălau, făceau și măsuțele erau în stradă. Așa am mâncat. Erau restaurante, localuri unde bucătarul stătea în mijlocul la niște mese și în jurul lui erau numai animale de mare și toate chestii. Și arătai asta, le punea, le gătea, ți le punea pe masă. Dar eram în stradă.
Era o nebunie. Deci puteai să mănânci tot felul de chestii și am mâncat foarte mult pește, deosebit de gustos, pe stradă. Dar, repet, unde aveau ceva chestii cu apă curentă, chiar și o toaletă. Deci recomand Ho Chi Minh pentru viață de noapte, recomand Ho Chi Minh să mergi să bei un cocktail sus pe Saigon Sky Deck, recomand să mergi în delta Mekongului. Sper că v-a plăcut ce ați văzut și nu uitați să vă abonați, să nu ratați următoarele episoade din Vietnam. Vă doresc o zi minunată, Doamne ajută-vă! Ceau! Pa!